Așadar, declarația făcută de președintele Traian Băsescu în Ungaria, domnule Gurzău, poate că a supărat președintele prin acel niciodată spus răspicat și sec. Ce a spus domnul președinte, a spus fiecare român și s-a resimțit în acel mesaj. Trebuie să nu uităm că din 1989 fiecare formațiune românească a susținut același text. Niciodată autonomie teritorială. Doar formațiunile minoritare maghiare au susținut acest aspect. Dar problema românilor și a ungurilor e alta. La dumneavoastră, astăzi la știri, vedeam că în Târgu Mureș 70 de familii nu-și mai pot plăti utilitățile și apartamentele lor vor fi vândute. Cred că aceasta este problema lor. Acolo sunt și români și maghiari care nu-și pot plăti facturile la gaz, la încălzire, la toate utilitățile. Da, aceasta este problema tuturor, iar românii și maghiarii în Transilvania sunt preocupați de locurile de muncă, sunt preocupați dacă vor mai avea sau nu vor mai avea, într-adevăr, acele Haideți avantaje pe care le-au până deget, acum. Pentru că mi-aduc aminte că aveam prieteni care plecau spre zona Harghita, Târgu Mureș și care spuneau la un moment dat că ajungând acolo, adresându-se în limba română, vânzătorul, simplul vânzător, refuza să-i servească pentru că nu vorbea ungurește. E o realitate este pe care un mod de a vedea lucrurile, dar pe mine, Cardelea, nu mă poate deranja într-un mod foarte mult. Pentru că dacă este competiție și concurență și acel proprietar de, sau proprietar de restaurant va vrea să mă servească în limba română asta sau limba engleză. Partea de teorie, dar în viața este de zi teorie. Cu zi, nu știu dacă lumea să știți că oamenii nu s-au radicalizat așa de tare pe cât noi am vrea să credem. Oamenii eu nu doresc să există o radicalizare în relație dintre oameni. Absolut. Sunt până la urmă cetățenii ai României, dar e așa realitatea? Faptele arată foarte clar că în ultimii ani a avut loc un proces de purificare etnică în Harghita și Covasna. Deci știți că există această lege care dă dreptul comunităților care au peste 20% minoritari să folosească și limba maternă. Din acest punct de vedere, UDMR-ul a folosit acest și ca pe o exclusivitate. Deci, practic, nu a fost angajat nimeni în structurile administrației locale din Harghita și Covasna care nu cunoaște limba maghiară. Și există chiar o asociație a românilor care au fost dați afară sau care au fost nevoiți să plece și numără câteva mii de oameni. Deci, într-adevăr, e un caz deranjant că pe teritoriul țării noastre, tocmai pentru că noi nu am vrut să inflamăm spiritele, au fost tolerate aceste lucruri. UDMR-ul a fost la guvernare și este la guvernare în Harghita și Covasna din 89 încoace și controlează Bine, tot ce se întâmplă acolo. E de vină și Partidul Social Democrat, dacă îmi permite. Asta spun, că am dorit să sunt răni care există din 89 încoace și care sunt nevindecate. Nu știu de ce acum este cazul să reaprindem toate aceste spirite, pentru că oricum în legătură cu drepturile și libertățile din România, noi asigurăm peste standardele europene, iar românii din Ungaria poate să fie invidioși pe ceea ce drepturile pe care trebuie să fac o precizare apropo de reprezentanții UDMR. Am încercat să luăm o reacție din partea Uniunii, dar deocamdată acest lucru nu a fost posibil. Domnule Ciorea, nu vă rog, vreau să spuneți ceva. Doamnă, vreau să spun multe, pentru că aici s-au sigur, sunt susținute diverse idei. Eu cred, plecând de la ce spuneți, această poveste cu comerciantul maghiar care nu răspunde dacă îi cer o pâine în română. El înseamnă că e un foarte prost comerciant, că ar trebui să știe 5-6 limbi și să le vorbească cu plăcere ca să-și vândă pâinea. Dacă el nu vorbește română, înseamnă că e atât de stupid încât o să moară de foame, mai ales în criză. Dar nu asta e. Asta e o poveste care o să revină ori de câte ori nu ne mai frecăm noi cu ungurii. Ce ați văzut la Budapesta este campanie electorală. Fiecare președinte a vorbit pentru publicul din țară. N-au vorbit pentru ziariștii strâns într-o încăpere pe jumătatea celei de aici. Domnul președinte Băsescu vorbea pentru România, domnul Șoion vorbea pentru Ungaria. Fiecare vrând să pară un bun român, respectiv un bun maghiar. Eu admir optimismul domnului deputat. Nu sunt de acord cu perspectiva ceva mai pesimistă a doamnei Crețu, drept care v-aș propune o perspectivă de mijloc strict pragmatică. Păi vin la Parlamentul Europei să vedeți îmi doresc exact să ne întâlnim care acolo. Este Într-adevăr. Atmosfera. Deci o problemă îmi doresc să ne întâlnim, gravă, doamna Crețu, acolo. Mea. Nu. Perspectiva pragmatică despre care vă spun este că, din păcate, criza generează astfel de reacții și de o parte și nu de alta. Nu e oare un pretext, doamna Ciorea? Nu vorbim despre relația dintre români doamnă, și... Doamnă, acei oameni care nu și-au plătit... Aia e cu adevărat informația importantă. Facturile. Ei devin deschiși la un discurs mai radical al domnului Tökeș sau al domnului Vadim Tudor.
Asta este temerea care există acum la conducerea, la nivelul conducerii Parlamentului European. Și mă mir că doamna Crețu n-a spus-o. Faptul că din toată Europa vor intra mai mulți extremiști, fie de stânga, fie de dreapta. Pentru că această criză și faptul că se discută despre insecuritate te face pe tine să fii ceva mai permeabil la un discurs de genul ăsta care ți-aduce aminte că ești român, ți-aduce aminte că ești maghiar, ți-aduce aminte de 1848 sau ce, 49, ce se sărbătorește pe acolo și chiar regret efectiv că nu i s-a dat voie să intre cu biletul de care vă spuneam eu și vă garantez că acum discutam lucruri mai interesante, pentru că în momentul de față orice discuție, chiar și a noastră care suntem relativ relaxați, nu-i ajută decât pe cei care vor să aibă un beneficiu electoral din această problemă. Domnule, putem spune că astăzi, 14 martie, în campanie electorală din România, s-a mai lansat o temă. Da. Discursul naționalist și ultranaționalist. Corect. Avem, deci, o dată exactă. La alegerile parlamentare precedente, din noiembrie, din decembrie... Noiembrie 2007. Nu s-a reușit, nu, chiar parlamentare din România. 2008. Anul trecut. Discursul naționalist nu a mai ținut. Ca urmare, PRM-ul nici n-a mai intrat în Parlament la vremea respectivă. Ei bine, în acest an electoral, ținând seama că nu mai putem oferi prosperitate sau perspective de prosperitate oamenilor, lansăm discurs naționalist și ultranaționalist. Corect. La fel ca în anii 90. Dacă ne încântă cu ceva, că tot ați vorbit aici de Parlamentul European, presupun că România nu va fi singura țară care va face acest lucru în campanie electorală. Din păcate, da. Vedeți ce se întâmplă în Italia cu românii. Românii sunt de vină pentru criza economică din Italia. În general, emigranții sunt de vină. În general, minoritățile sunt de vină. În general, altcineva este de vină, dar nu noi. Nu vă spălați, dar mie nu mi se pare că noi lansăm acest discurs. Eu cred că noi suntem obligați într-un fel. Deci eu vă repet, din ianuarie încoace, la fiecare sesiune în Parlamentul Europei, colegii noștri din UDMR nu iau cuvântul decât pe această temă și fac foarte multe interpelări către Comisia Europeană și către Parlamentul Europei. Deci aceasta este tema lor și nu știu, în opinia dumneavoastră, ce ar trebui să facă partidele românești astfel încât să nu pară naționaliste. Cred totuși că nu pot să nu reacționez românești la acest lucru. Doamne, exact ca dumneavoastră, gândești cei care își lansează o campanie electorală pe acest discurs. Așa va face și UDMR-ul. Mă teamă că așa va face toate partidele care vor dori să absoarbă electoratul rămas liber de la PRM. Bun, domnul Chiriac, dar ce să facă? Să reacționeze și atunci sau să aduce în prim plan. Pasivitatea e o opțiune? Care e varianta, doamne, de compromis? Ca român și ca român ardelean, se bucură omul de ce a văzut astăzi din partea autorităților românești. Ungurele Soyom Laszlo n-a reușit să aterizeze cu avionul militar pe aeroportul numit Transilvania din Târgu Mureș. L-au lăsat pe jos. Înțelegeți? Dacă autoritățile române lăsau să vină cu avionul, nu cucerea Ardealul cu un an 26, nu reușea. Au încercat ungurii de sute de ani, n-au putut. Și nici nu o să poată, în opinia mea. Așa. Dacă nu s-auzea tot acest lucru, trecea 15 martie, lumea era la pădure, cine niciodată mai merge la pădure? Niciodată 15 martie n-a trecut, cel puțin pa, cu... Da, doamna, anii anteriori a fost un cal plat. A venit cu calul, a venit chiar cu pele. A existat, dar întotdeauna un nivel de așteptare, dacă nu cumva se va întâmpla ceva la acele manifestări, nu s-a întâmplat... Nu, doamna, nu s-a auzit în ultimii ani, haideți să nu ne ascundem. Eu nu vreau să-i băgați din nou pe UDMR la guvernare, că bănuiesc că nu e posibil. Da, de ce? Că ați lucrat și dumneavoastră bine cu dânsii. Noi am fost și dacă ajungeam la putere, probabil îi luam, pentru că un partid la guvernare are, doamnă, mai multe responsabilități. Deci atunci nu vă simțiți responsabil, domnule Cioreanu, despre ceea ce se întâmplă? De astăzi? De ce se întâmplă acum? Pentru că vorbim de o uniune cu care a guvernat și Partidul Social Democrat, și Partidul Național Liberal, și Partidul Democrat. Da, domnule, vor să-și mobilizeze electoratul. Spunea domnul Chirea că românii se bucură de faptul că n-a venit președintele Soyom cu avionul. Probabil, dar liberali. Vă garantez, ajungem și la liberali. Vă garantez că și ungurii se bucură că președintele Soyom totuși a ajuns înfruntând orice dificultăți. Amândoi au avut succes politic. Amândoi au avut succes. Liberalii niciodată, doamnă, nu o să încurajeze niciun fel de discurs extremist, nici de o parte, nici de alta. Și cât am fost la guvernare, minoritar, puțin, loviți, cu UDMR-ul... Voturile UDMR au fost întotdeauna oportune. Dar vă aduc aminte cât au fost cu noi la putere. UDMR-ul știa limba română, o vorbea bine, nu făceau greșeli cu autoguvernarea. Deci avem și noi meritele noastre. Pe de altă parte.